Ceau lume, sunt Patrick. Bă, ăsta nu e un blog, ăsta e un scurt filmuleț prin care vreau să vă transmit ceva. Bun, după cum știți, în toate locurile am menționat că o să fac vlogul ăsta în fiecare zi, nu? Bun, m-am răzgândit, bă, voi sunteți nebuni, dacă eu fac căcatul ăsta în fiecare zi, practic în 3-4 luni de zile scărunt. Adică în fiecare zi mă gândesc în continuu la lucruri, la fiecare secundă mea e ocupată, deci eu iau niște chestii prin care mă ard neuronii și mulți știu chestia asta. Practic dacă mi-ar prea mult și mi și folosesc, înnebunesc. Așa că mai am totuși un pic de dus înainte și vreau să rămân cât de cât normal, relativ. Ok, deci m-am hotărât să-l fac luni și vineri. Adică luni dimineața, să vă începe săptămâna așa acilos, și vineri seara să-l dau așa, pentru sfârșit de săptămână, relaxare și plăcere din alea. Adică înainte, gândiți-vă, înainte să mergeți într-un club, la o ieșire cu tovarăși, la un chef, o vrăjală, știu unde ieșiți voi, vă scoateți prietena la un suc, vă uitați la blog, plecați așa de acasă, porniți cu avânt, nu? E perfect. Deci, ce să zic, azi fiind miercuri, ne vedem vineri seara, nu? Cam atât, bă. Punct. Ok, salut!